Avem cel mai tare job și suntem tot timpul în priză. Suntem Galaxy Mob, un business sistem franciză. Din 2005 pe piață, astăzi mult mai buni ca ieri. Avem cei mai buni în față și sute de parteneri. Ne găsești în toată țara, Cluj, Bistrița sau Ploiești, Brașov, Pitești, Timișoara, Târgu Mureș, București. Avem un sistem beton care foarte mult ne ajută. Agenții au comision de exact 100%. Foarte mulți ne-au copiat, însă nu și-au avut rostul. Toți pe rând au eșuat, fiindcă n-au talentul nostru. Melcul, Prințul, Amiralul fac Galaxiul să-și ia zborul cât mai sus, dar aici balul îl conduce creatorul. Alex și din Târgul Mureș sunt șmecheri și știm de ce, fiindcă tehnic ei fac iureș la suportul CRM. Galaxy Mob e locul, doar aici voi ne găsiți. Noi cunoaștem bine jocul și avem clienți fericiți. Avem cel mai tare job și suntem tot timpul în priză. Suntem Galaxy Mob, un business sistem franciză. Galaxy Mob e locul, doar aici voi ne găsiți.